Salutare și bine v-am găsit cu un nou episod de FIFA 2015. În acest episod vom juca Juventus Inter. Vizionare plăcută. Yeah. Am început. El a început cu Nelson Mondialul. E tata. E. Alegeți echipa. E aleasă. S-a ales direct, fiindcă, Bun. da. Stai, că ăștia aveau kits și maker. Stai să că era. Eu joc cu Asta. kitul Home, cel mai fain, cel mai jucat de către ei. Trebuie, nu trebuie să schimb Morata. De ce ai dat enter? Schimbăm în repriza a doua. Ok. Și am început. O arenă destul de frumoasă. Destul de frumoasă. Juventus Stadium. Stadionul meu. Al Juventusului. Bun, începutul tot al meu. Așa. În sfârșit echipe ca lumea. Uite, ăștia o prind. Nu. Oh my god. Ce diferență. E foarte mare diferența între echipă de 5 sau 6 stele câte are Juventusul. Multe. No, și echipă de 102. Bă, Icardi. Bă, omule, are ăsta un... Palicio. Ce l-am întors peste cap? Deci ăsta vrea să facă... Mamă, ce ți-am dat cu el peste cap. Mamă. Mamă, ce ți-am dat. Ce-am făcut? Nu înțeleg câteodată. Te-ai prostit. Să vedeți ce față a avut ăsta după ce i-am dat șutul ăla. Shit. Bă, deci Am vrut să alunec și chiar atunci am prins mingea când am vrut să alunec și... îmi place cum joacă Interul. Și mie îmi place Juventus, adică nu degeaba e echipa mea preferată. Favorita mea echipă Juve. Dodo! Dodo, ești nebun? Îl avem acolo. Pe Dodo. Deci nu știu ce am, că nu mai joc bine. What? Iar am dat cu ea. Actual, fuck, iară! Action. What the... Hai, Dodo! Bă, ce-mi place cum se mișcă Dodo? Hop! Mi-a forțat un pic noroc acolo. Hai, fuși tu acela. Guarin. Da, deci... Bă, deci... Din tine, normal, nu vezi că aleargă... Evra! Coșmarul meu de o viață. Evra. Fuck you, Evra. Ce vrea să-mi dat acolo. Oh my god. God. Morata. Moarta. Morata. Holy shit. Oh, Handanovic. Oh my god. Handanovic, da. Uite ce-mi place cum dă ăsta fix. Am dat că după ce am pus Cum a căzut ăla în meclă. Dar știi care e faza? După ce am pus piedica au mai umblat. Ți-a plăcut. Da, bine, asta pe loc, fiindcă nu venea să cred, adică totuși o căzut jos și s-a ridicat imediat. Acum duc-o FIFA 2015. Ce m-au pus. Serios? Nu cred! Serios, eram eu și poarta și portarul. Eu și poarta și poarta. Doar, nu erai tu și poarta și maică ta acolo undeva în colț, Stai. da? Hai că da, Andreea pierde. Da, îl cheamă și Andreea. Să mă tu că îl cheamă Andreea. Icardi. Nu. Ba da, Ese no. ba da, ba da, ba da. Ese no. Dar de ce mă faci? What? Paul Zila. Oh my god! Oh my god.
Nu știu cine a dat, dar... Îmi place freza lui ăla. Nu știu Nu cine. lui ăsta. Ăla era. Da, de la depărtare să vedem unul. Santon, cred că a fost ăla care a șutat. În orice caz mi-a plăcut șutul. Tentativa a fost bună. Așa să vedem acum. Wow! Mai făcut din așa ceva, nu pot să cred. Deci chiar nu mai ți obișnuit. După ce am jucat cu echipă de 2 stele, să joci cu echipa asta. Hai mă, dă-i pase! Uite cât ți aici! Știu, Morata, moarta! Haide, moarto! Hai, Medel! Nu le tu, Medel, nici tu! A meu! Nu știu ce nu are dat acolo. Probabil știa cum să prinde. Ce perfect a uitat acolo ăla. What the? Nu știu cine a fost ăla, dar îi mulțumesc frumos. Fiindcă intră șasa lui Icardi. Tu vezi cum fugam. Deci stai, mă, fii atent. Te rog, uită-te aici. Stai, uită-te, stai să vezi. Stai. Stai. Uită-te la ăla cum fug. Așa e. Nu cred. Bă, la mine e mingea. Zicând. De ceva timp. Da, bă, nu ți se pare că ai cam mulți în apărare, nu mai poți să-ți să-i mai reduci. Să mai reduci fracția. Să o aduci la o fracție ireductibilă. Am pus pe atac, nu, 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 nu. Nici n-am crezut că intră în partea asta ce vrei. Dar eu crezi că da. What? Așa, eu am dat lui Santon. Fuu! Hai, schimbă-te. Ui la omul ăsta, ce sprint are omul. Văd. Ai intrat cum în partea mea. Nu. Te-ai speriat un pic. Așa e. Nu. Un pic mai mult. Nu! Uai, ce-am crezut că ți-am dat-o ție. Când e pe la ca și ea. Ăsta cu scheme. Uite, de ce tot timpul plouă? Uite, tu vezi că așa cum plouă în FIFA. Dar nu încerc să fac ceva. Asta încearcă să facă scheme, dar știi cum face scheme? Apasă la numereală pe butoane acolo. Nu mă, am încercat să... Da. Ce mă? Ai făcut a și după aia ai pasat. Nu am făcut. Și după aia. Cum ai gol? Cum să nu fie gol? Mă, prostăți pur și simplu. Tu ai dat-o. Da, eu am dat. Ia, alergă portarul meu și o prinde. Și iau pentru mine, te rog. E pentru E mine. pentru Jesus. E Jesus. Da, mă. Îți cu trompetele, cică. What the... Nelson Mondial 2015. Uai de viața mea. Ce-mi cinsti meciul ăsta. Mai că... E roșu. Dar nu. What? Dar cum a trecut? Oh, Vida. Andreea. Evra. Hai, vină, vină, vină. Deci putea fi gol. Dar n-a fost gol. Palacio. Palacio. Uite la ăsta, bă! Au sprint Juventus-ul. Ce să mai zic de Inter? Bine, Buffy. Când zic Buffy, mă gândesc la Buhar. Ce? Oh, ai văzut? La Buhar. Când zic Buffon. Și eu mă gândit la unul că seamănă un pic numele meu. Numai că, na, unul câștigă vreo 3 milioane de dolari, altul 12 milioane. Shaqiri. Și acum, da. Ho, ho! What?
Bonusii. Acel moment când încerci să faci toți țin. Cum să nu fie fault? Vă rog să vă uitați cum să nu fie fault. Uitați-vă. Deci. A fost la minge. Uite, vezi? Nu aici. Aici. Uite-te cum A ai fost dat la cu mine minge, peste a fost cap. la minge. A fost Stai la că mi s-o câte perdeaua. Deci nu, ăsta îi se agață perdeaua de scaun. Dacă Da. vă vine să credeți. Scaun de gaming, frate. Și perdeaua se agață de el. Hai bă! A mea nu se mișcă. Știu că Da, e da. nemișcătoare. S-a terminat prima repriză cu 0-0, bine. Bun, acum să fac schimbările care vor aduce victoria. Da, eu nu am puțin schimba. Nu, eu cred că îi lasă așa să Bonucci. Kovacic. Nu. Kovacic. În locul lui. Bozovic ăla. Cardiaco. Obi. Obi, unde e Obi? Obi. Are un nume extrem de ciudat. Bun, gata. Gata. Da. Ok. O schimbare am avut să fac, n-am avut multe, sincer. Cine începe? Eu. Tot normal. Palacio. Da! Deci bă, pot să Dacă- dau replay la faza, fii atent. E ceva bun. Ei se împiedică după ce... Uite-te. Deci am pus piedică, stai să vezi. S-a împiedicat după o secundă. Ai văzut? Da, nu, sunt piedicat. Faza că așa ar fi și în viața reală, că îi pui un pic piedică și pierde echilibru și cade în mort. Deci dacă asta nu e roșu, Galben. nu Mortioglu sau Mortoglu, fanul ăla. Marchizio. Claudio Marchizio. Claudio. Cristi! Și dacă i-am pe unul Cristi și noi aici, Cristi! Medel! Tu la buhile mele să le dai cu... La buha, da. La buhi! Nu! Bine, nu, buha! Uai, e penalti. Nu-i penalti, bine! Bine! Și mă... Băi! Ce cum să nu fie? Ăla și tu ai spus că e penalti. Păi știu! La ce am dat cu tine pe jos, mă mir. Dar mă mir. Am mericat când se lovesc de tăi. Oh my god. Hai portarule, fă ceva portare. Gol! Juventus! Fiindcă m-am enervat. Tocmai am dat 1-0, adică un gol la echipa lui Două Ștefan. meciuri, n-ai mai marcat. Barbu. Da, Chiar mi-a revenit. Da. Skip pentru că va urma. Nu, chiar îmi place Coloș că nu skip. Momentul acela când prietenul care joci FIFA nu dă skip peste faza în care marchează. Și aștepți 2 minute numai pentru chestia asta, harda. Force, power, oh yeah! Moarta. Morata. Moarta. Hai, numai să vezi. Stai numai. Și ca? Hai, numai să vezi. Hai. Am venit pe ăla în cap. Cornel. Nu, că din tine o ieșită. Sau din mine o ieșită. Și parcă văd că e goală. N-a fost goală. A fost plină. Pana mea, ajunge mingea tu la tine din faza aia. What? Wow. Wow. Și dacă pierzi mingea, mă cac pe mine. Am pierdut-o. Nu încă zi. Nu încă exact. Cred că sunt obosiți sau... acolo ai trecut frumos. Stai, ți-a plăcut faza.
Ia să stau să Eu, huu, dați-o pe alea. Bă, tu acela. Ați zis ce gol era asta? Era Am portar, nu mai suntem ca și în alt meci. Ted Cornel. Ted Cornel la mine. Ce ar trebui să fac acum? Să nu mergi pe contraatac, what? What? Ce-a fost acolo? Oh my god! Ce? Nu l-ai văzut, bă, uite ce se ceartă pe filmul ăsta și că numesc roșu sau galben. Galben. Nu! Joan Jesus. A primit Iisus galben de la viață. Tagule. Bă, băiatule. I only call you when it's half. Bine, Juventus, bine! I only love it when you touch me. Now feel Fiindcă odată stăm doar Bine, Pirlo. O singură dată vreau Începe să devină preferatul meu până sus. Andreea a dat gol. Andrei. O dat? Așa e, bani jurul în gură. Bine te gândești. What? Ok, a fost frumos. A fost frumos, uite. Da, gata. Nu! Nu! Hai odată, bă, că e prea mult timp, trece pe asta. Nu-mi pasă, e fază fain. Uite, a suferit! În loc să sară. Oh my god. Oh my. Gata, ăsta mă ține cu tot corpul de o mână și dau pe toate Da, cu direcțiile. tot corpul, dar țin cu o mână. În toate? Direcțiile. Da, sigur, direcție, de Direcții. Lasă-mă de mână. Da, nu merge, vezi? Gai. Bun. Uite ce... Uitați-vă la alea de jos, stai, nu da, uitați-vă la alea de jos cum faci. Mor! Ok. Uitați-vă la alea de jos. Cine e ăla? Trage, ce nu mai pasează? Uite-te. Bă, nu mai pasează jucătorii. Gata, mă. Te-ai văzut cum... Oh, uite. Ce uite? Tocmai el. Ce-a făcut? Tocmai buguici. La alea zic buguici. Dar de ce? Am mai fost o avioane pe mei. Oricum, ca în meciul ăla off-camera nu a fost niciun avion. Bă, dar cum? Ok. Meciul ăsta devine serios. Da, serios. Foarte serios că și pe jos. Deci Evra ăla, de când are un fundaș atâta sprint, sincer acum. Hai Iisus. Uite. Așa. Bine Kovacic. Bine. Bine, tată. Ce bombe a trimis meciul ăsta. Mă, interesant meci. Da. Sperăm să vă placă, ne susțineți cu un like. Dacă nu, dezabonați. Nu glumesc, nu vă dezabonați. Țineți minte, numai copii mici și grași ca voi nu dau like. Da. Așa că dacă nu dați like, sunteți mici, grași și înfoiați. Adică, ca Ce șaua. să spui? Linii. Uai, cred că o să scoată buta de baseball. Glumim. Șaua linii? Șaua. Știi că nu știu cum am ajuns până aici. Știi că nu știu cum de ai reușit să-mi dai goluri din tale. Hai, accelerează în Mota. Nu, uită. Deci cine e ăla? Ce Îi sparg mufa. Bă. Ce-a fost acolo Nu să înțeleg. împedeca jucătorii mei și natei și uite ce-am. Da! Mergeți, doamne.
Ai. Prea tare. Du-te mă de aici. Tu cu Unde? bulangii tăi de jucători. Mă duc afară, nu ce. Ieși, m-a bine dat 2 goluri. Nu e. Kovacic. Oh, ce posesie aici. Bine, Buffy. Mă uite, ce că fault. Doamne. Ferește Maica Sfântă împreună. Deci, uite-te. Uite. Bă, la care eu da galben? Sper că lui Lorente. Hai, gata, dă-l dracu. Du-te, Dă-ți bag și la vară, pe sintetic. dacă faci de astea pe sintetic, eu nu te mai chem. De ce? No, dă-te. De ce pasat așa de încet? Ce și prin tulceare? Mă, uite. Luză să-și mei. Luză? No, uite, nu mai accelerează, nu. Că doar te duce într-o. No! Deci nu-i fault. Nu-i, că o intra la minge. La mingea de la picior, așa e. Da, La mingea din picior. No, uite. Cum să treci de așa o apărare? N-ai, imposibil. Uite, ăștia-au barat pasa lui ăla. De ce pasa că... De ce ai barat pasa pe care o primești? Hai, Icardi, că tu ești nebun. Bine, Bufa! Bă, dar ce portar ai, mă? Bufon. Bagă în el. Bani. Hai să vedem acum. Hai să vedem acum direct la mine. Feel me like a Hellcat. Ce pasă, mâine! Holy shit! Uită-te! Da, Bu a făcut mingea când o dat în ea. Bu a făcut mingea, da! Santon! Uite, ăsta, deci cu ăsta trebuie să țin minte. Ai noroc că ai marcat la început. Da, am noroc. Foarte mare noroc eu am. Hai, Buffy. Bine, Buffy. Hai, mă, hai să dă-mi una să jucăm în prelungire. Na. Ce bun ai. Fac. Mersi. Mă trebuie să cere de nu știu ce. Nu știu de asta. Vrei să jucăm la prelungire. Da. Mă, uite, ardă ăsta până la sfârșit. Păi dacă vreau să-i pasez, să zicem, la ăsta. Asta a fost în greșeală. A, s-a terminat, bă. Bine, Oricum, bine. felicitări. Mersi. Ai reușit să mă bați după 5 victorii consecutive, mi se pare. 2, 3, maxim 4. Oricum, foarte frumos am avut și goluri frumoase, o bargol, o bombă. Bombă gol, da. Iar mi s-a Bombă. făcut perdeaua. Și noi ne vedem data viitoare. Până atunci, Un like pentru Juventus, un share pentru Inter și 2 comuri pentru noi. pentru noi, da. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!